Gemenii mei frumoși, ce faceți, dragilor? Astăzi vom face etalarea pentru luna decembrie. Să vedem care e treaba, cum vom încheia anul 2025 cu toții. Așadar vom scoate o singură carte ca energie, să vedem cum arată energetic luna decembrie pentru gemeni. Ok, timpul a sărit, mesajul timpului. Pentru unii dintre voi poate că este timpul să faceți ceva anume, pentru alții dintre voi vi se termină timpul, suntem la sfârșitul anului, dragii mei, luna decembrie încheie anul. Aici avem primii pași. Cred că e vorba despre, la foarte mulți dintre voi este vorba despre, e timpul să începi să faci primii pași către departe. Mai e mult până departe, însă important este că trebuie să începi. Ca să ajungi departe, trebuie să pornești din punctul A și să ajungi în punctul B. Da? Avem aici acest drum sinuos care, într-un fel sau altul, gemenilor li se transmite să nu mai piardă timpul, ci să facă primii pași și a porni pe un drum pe care ei poate și-l doresc de mult, însă n-au avut curaj. Wow, judecata! Foarte interesant. Regina de bâte. E un soi de transformare aici, îmi vine să spun, și 8 de bâte. Cineva este inspirație pentru voi. Pentru unii dintre voi poate fi o femeie, nu vorbesc despre femeie neapărat ca, nu știu, o energie feminină, să-i spunem așa. Pentru că pot fi mesaje. Aici avem conotație de mesaje. Mesaje transmise, fie că este ea femeie încarnată într-un corp feminin, fie că este o energie feminină încarnată într-un corp masculin, important este mesajul. Mesajul este de inspirație, mesajul este de, nu știu, habar n-am, sunt anumite cuvinte cheie pot fi care să facă clicuri în capul tău în această perioadă, poate să fie acea motivație interioară pe care o vei simți în urma unor mesaje transmise de cineva. Acum, pentru unii dintre voi, poate că aici putem să vorbim și despre iubire, poate fi vorba despre faptul că luna decembrie, dragă geamăn, este luna în care trebuie să te, hai să spunem așa, renovezi într-un fel sau altul, da? De aia spun transformare. Cartea Judecata este o carte a celor care își renovează, se renovează mental, se trezesc într-un fel sau altul dintr-un somn pe care l-au trăit cumva. Avem aici niște persoane care ies din aceste coșciuge, da? Metaforic vorbind. Se trezesc la o nouă realitate, de aia vorbim de un nou început. Aici avem numărul 1, primii pași are numărul 1. Poate că e timpul să faci lucrurile diferit, e timpul să înveți, să transmiți și tu la rândul tău mesajele diferit și, de ce nu, să-i ajuți pe ceilalți, să-i motivezi pe ceilalți, să-i inspiri, să fii tu însuși o inspirație. Pentru unii dintre voi poate fi vorba, dacă vorbim despre iubire, insist, nu știu dacă neapărat e timpul să vă... Dacă avem, atenție, un motiv pentru care ne dorim să ne împăcăm cu cineva, pentru că această carte poate reprezenta și împăcarea, pentru că îmi dau seama de niște chestii pe care le-am făcut și acum vreau să transform acest lucru. Poate fi vorba despre o cerere de iertare. Fă primii pași. Dacă vrei să te împaci cu cineva, cu un fost partener sau nu știu, habar n-am.
Acum nu neapărat că e vorba despre tine, că tu trebuie să faci asta în funcție de cum sunt circumstanțele în viața fiecăruia dintre voi. Eu nu am de unde să știu dacă voi sunteți cei care ați greșit, între ghilimele, și trebuie să vă cereți iertare, sau dacă altcineva v-a greșit și probabil că în această lună roata timpului se învârte și vine în favoarea voastră și acel cineva probabil vă va contacta și va încerca probabil să-și ceară scuze sau să se împace cu voi. Ceva, o conversație, poate fi o conversație nu neapărat face-to-face, poate să fie, nu știu, pe rețele de socializare sau pe WhatsApp, nu contează, da? Însă aici va avea loc o conversație. Unii dintre voi poate că, nu știu, uite, auziți mesajul pe acest canal și ziceți, băi, da mă, eu mi-aș dori să mă împac cu Xulescu sau cu Xuleasca. N-am avut curaj să o fac până acum, dar nu vreau să închei anul așa. Măcar să-mi cer scuze, nu neapărat să ne împăcăm, să revenim în relație. Măcar îmi cer scuze că nu am făcut, poate din mândrie sau din ego, ci eu am făcut lucrurile, nu știu, mi-a ieșit pe gură ceva ce n-ar fi trebuit. Și vreau într-un fel sau altul să remediez. Poate fi vorba despre o împăcare pur și simplu că remediez, îmi cer iertare și hai, repornim, măcar rămânem prieteni într-un fel sau altul, da? Cam asta e ceea ce pot să văd în principiu. Ok. Avem pași de cupe. N-aș spune că este neapărat vorba despre o prietenie. Wow, diavolul și pajul de spade. Acum, mare atenție, pentru că aici poate fi vorba despre foarte mult ego pentru unii dintre voi și poate fi vorba despre comportamente infantile. Ok. E de văzut. Judecata e o carte de viziune, e o carte de... Da, acest înger are goarna în mână și ca și cum mesajul vine foarte clar, într-atât încât cei de aici să-și dea seama și să asculte mesajul. Nu doar să-l audă. E o mare diferență între a asculta și a auzi. Da. Pentru că aici, dacă vorbim despre iubire, atenție, și e vorba despre împăcare sau căutarea împăcării sau căutarea remedierii, nu știu, unei situații, și totul pleacă din ego, vreau să împac cu persoana asta pentru că, nu știu, era... Singurul motiv pentru care vrei să te împaci cu persoana este pentru că este foarte sexy sau este foarte, nu știu, magnetică. Magnetism foarte mare. Regina de bâte știm foarte bine că e foarte magnetică, ea e foarte sigură pe ea, e o energie de a acelor persoane care știu cine sunt, Doamne, și nu stă. Adică se vede pe ele că știu cine sunt. Sunt persoane nu neapărat puternice, dar sunt persoane care admirabile într-un fel sau altul și magnetice, da? Și dacă vrei să te împaci cu persoana asta doar pentru că are calitățile astea sau doar pentru că pe tine e singurul lucru care te atrage, aici avem un comportament infantil, da? Avem doi pași. Ce-ar fi să mai mănânci niște mămăligă, ce-ar fi să înveți să alegi persoanele nu doar pentru că te atrag și sunt mamă ce mișto, suntem împreună din punct de vedere sexual sau așa, ci să fie ceva mult mai profund, să nu mai fie atât de superficial. Pajii întotdeauna înseamnă superficialitate, dar avem doi paji diferiți aici. Fiecare dintre aceste cărți, știți, în cursul de tarot am vorbit despre ele, conotația este diferită. Ăsta este un visător. Pajul de cupe este foarte visător și se lasă, cum spun, poate ajunge să fie târât în relații toxice pentru că se îndrăgostește, nebunește și se leagă energetic inclusiv de cealaltă persoană ca un romantic, cum se zice, dar nu pentru că el e romantic, ci pentru că este, după cum am zis, visător.
visează cai verzi pe pereți sau visează cu ochii deschiși și își face, într-un fel sau altul, propria iluzie și propria, nu știu, poveste în capul lui. E foarte inocent și poate cădea pradă multor persoane care să ajungă să-l domine, să ajungă să-l prostească, să ajungă să-l... Da? Și aici avem celălalt paj, care chiar dacă e un paj, este foarte vigilent, este foarte atent. La ce e foarte atent? La tot ce înseamnă minciună, la tot ce înseamnă trădare, la tot ce înseamnă control, la tot ce înseamnă violență, la tot ce înseamnă, da? Toate aceste energii destructive într-o relație, această energie este una de gardă, este ok. Fii foarte atent la orice detaliu care îți arată că ceea ce tu crezi este doar o iluzie și realitatea este una toxică. Insist, pentru unii dintre voi e timpul să vedeți anumite lucruri, pentru alții dintre voi e timpul să acționați, pentru alții dintre voi e timpul să vă transformați. Pardon, am pus cărțile astea invers. Pentru alții dintre voi este timpul să rectificați o parte negativă din voi, care poate fi asta, da? Faptul că ăsta este năravul meu, domne. Eu intru în relație cu persoane lăsând garda jos, fiind extrem de sincer, extrem de mă las așa, intru în relație și mă vulnerabilizez și dau peste nemernici sau nemernice care cum eu sunt aici inocent și încrezător, nu stau în gardă, nu sunt atentă. Și atunci, normal că ce pățesc? Nu știu, relații toxice sau parteneri controlatori, violenți și așa mai departe. Se poate citi viceversa, că e timpul să văd că poate eu sunt cel destructiv, pentru că sunt o persoană. De ce nu? Așa cum am spus în ultima etalare, gemenii sunt judecați greșit, însă, așa cum am spus, anumite planete pe harta noastră natală ne arată unde există acea, unde se exprimă, prin ce planetă se exprimă minciuna, infidelitatea, da? Și aici vorbim despre faptul că poate n-ar strica să văd și să judec singur, să mă judec singur, nu pentru a mă critica fără niciun fel de alt angajament în viața mea, da, să fac altceva, să mă transform, ci pentru a învăța să fiu, a învăța să mă transform într-un fel sau altul, să mă dezleg de năravurile pe care le am. Pentru că aici poate să fie, trebuie să văd la mine, da, e momentul să văd că eu sunt cel destructiv, eu sunt cel care e flușturatic, eu sunt cel care mă îndrăgostesc azi de unul, mâine de altul și așa mai departe. Eu sunt cel care gelozește, eu sunt cel posesiv, eu sunt cel controlator și așa mai departe, da? Fiecare cu partea lui sau cu varianta lui pe care am spus-o aici. Este timpul să se întâmple, să se vadă anumite lucruri și să se facă anumite lucruri. Este timpul să comunicăm, de ce nu, mai să spunem ce avem de spus, nu pentru a controla pe celălalt, ci pentru a revela ceea ce este. E un soi de comunicare asertivă, nu este vorba despre o comunicare destructivă. Atenție, aici avertismentul este ăsta, indiferent că e vorba de împăcare, indiferent că e vorba de a judeca pe cineva, nu trebuie să fie
din ego, nu trebuie să fie din inocență, nu trebuie să fie din superficialitate, nu trebuie să fie din, nu știu, ci trebuie să fie doar din asertivitate, din luarea la cunoștință, cum se zice, da? Și intenția de transformare, dragii mei, pentru că Judecata de aia este o carte de mă destup, mă trezesc, aud, accept și într-un fel sau altul primesc binecuvântarea că am înțeles, Doamne, și pot să renasc într-un fel sau altul. E un soi de renaștere, cum am zis la început. Are legătură cu viitorul sau cu, hai să zicem, ce îți dorești tu sau cum îți dorești tu să fie viața ta în următorii 3 ani, dacă vrei, că avem numărul 3. După cum îți dorești, așa ar trebui să fie comportamentul. Așa ar trebui să fie acțiunile tale. Așa ar trebui să fie transformarea ta ca să ajungi acolo în condițiile sau acolo așa cum ai tu viziunea că vrei să fie viitorul tău. Insist să spun că pot veni foarte multe mesaje către voi în această lună decembrie, dragii mei. Mesaje care vor, de fapt, să vă facă să vedeți ceva. Fie că e vorba despre a vă vedea propria obscuritate și a o remedia, nu a o șterge, că nu trebuie să o ștergem, trebuie să știm că o avem și să o vedem, da? Vigilență, să o vedem când iese la suprafață și cum noi să o folosim, da? Sau, dacă nu e vorba despre propria obscuritate, este prin mesajele care vin către tine, vor să te facă să vezi că este vorba despre ceva foarte toxic în viața ta, căruia tu nu îi pui atenție, da? Iei totul așa ca și cum, nu, lasă că nu, vecina asta, chiar dacă mă bârfește, nu-mi face rău. Ei, ia stai tu puțin în gardă, să vezi că de fapt e putre, Domne, ceva la mijloc. Cam ăsta este mesajul. E de văzut, e de atenție și e de, într-un fel sau altul, de acționat. Nu mai poți să stai acolo, da? Fă primii pași. Ceva trebuie să se schimbe în viața multora dintre voi. Insist, nu e același mesaj pentru toată lumea. De-aia am dat mai multe variante. Cam asta e, dragii mei. Nu mai am altceva. Ne vedem în următoarea etalare. Vă pupăcesc! Ceau!